A simțit eu? Este iPhone 4S. Ca un vechi. Nu știu ce să zic. Mamă, ce de am auzit că anul ăsta ai făcut mai prostit, te-ai căsătorit. Așteptăm să faci și la anul prostit, poate faci un copil. Noi te susținem, să știi! Suntem aproape! Așa că când nu ești tu acasă, ești la overtime, noi venim! Dăm o îmbrățișare, punem o pâine, ceva, o franzelă! Nu se știe mai nou! Cozonac, ce cozonac are Flo, ai văzut? Ciocolată și multă nucă! Băi, deci a fost orientat băiatul! Da, moșii știe! Uite, noi avem un cadou dacă ne zici o poezie! Hopa! Nu știu, stai. Fane s-a dus să învețe poezia la bucătărie! Pune-o pe aia, cățăluș cu părul cresc. Orice! Și pe aia de anul trecut, Fără am lața uitat-o. de coteț. Stai să mă gândesc, nu m-am pregătit. Ba da! Data viitoare! Nu merge, nu merge, acum. Să dansezi. Abă, bă, ceva, dă-o, vorbe, trei- să poate să nu. Poți să faci și niște flotări. De treci conii de Avram, De departe vezi, veni. și auzi mândra glăsuire a pădurii de argint. Acolo lângă izvoare, De oare? Stai, bă, cine spune poezie, bă, moșul sau... Eu ziceam. Deci eu cheam lui Moșu acum. A, tu i-o sufli în ureche și el o zice pe gură. A, merge. Se aprobă. pare că și trunchi vecinici joacă, cum era? Joacă, poartă sufletul sub coaje ce suspină care lor ramuri. Și așa și pe departe. Hai, Ionuțe, și ne arată cum dansai tu în armată. La anul și la mulți ani. Hai să vedem. Stai, nu pupa. Haideți, fă cadou, să vedem ceva. Ce faci, bă, de ți-ai funda, bă, că nu merge așa. Asta se descurcă. El, da, el știe. Ia uite, bă, brutal, ce brutal să facă cu ele, bă. Un cozonac. Pătrat, un cozonac? E surpriză aici. Și o oaie, da, oaie. Și o căprioară. E de la moșă, să știi. Stai că acum s-a uitat să vadă dacă e pentru el. Era frumos să-mi fie. Oh, ți-a dat o libelulă? Nu. E o turturică, o păsărică. O păsărică, albă în cioc, Albă în subțirică la cioc mijloc. și subțirică la mijloc. Face cozonac cu foc. Și șosete, slavă Domnului, te iernat. Oh, și o poză de buletin ți-a dat. Mașinuță, da? Oh, și să te ajute. Scrisoarea a treia, de George Costin. Uite unde era poezia lui Ionuț. Ionuț, moșul, te iubește și cu drag îți dăruiește ceea ce tu ți-ai dorit. Să te facă fericit, Crăciun fericit, să fii iubit, fără anul ce o să fie, să-ți aducă numai bine. Probabil altceva. Pianul. Fie, probabil. Nu, aici, iară, scrie iară. Iară la anul ce Te trebuie la mâna. ce o să fie, să-ți aducă numai bine. Dacă e moș, Acum să picture neam pe tine. Și o poză. Și o poză, hai să zâmbim. Spune bezea. Bezea. Așa. Să fii sănătos. Doamne ajută, ce mare s-a făcut ăsta.